lasă. Ia zi, unde e ăla al dracu dacă îl găseam? Dar învățam pe de rost. Am avut unul al trecut, în primul an mi-aduc aminte și acum de anunță. Bereșit, bara, Elohim, așa mai în Beit Haaretz. Beit Haaretz e tot cu popor. A început Dumnezeu a făcut cerul și pământul. Pământul era neîmplinit și gol. Până al trecut în primul an, ăsta. În anul 2 mai mi-aduc aminte. Așa. Dar dacă mă punea, arată-mă măcar care e țară, adică bine, care știam că e pământul. Dar care este și, care este... Arată-mi acolo cu deci, nu înțeleg dacă știam. Băgam un alt verset, bine că e alt verset. Îl băgam de la noi din tot. Era foarte așa. Mai bine decât în cost. Deci în cost ne-a făcut de la noi. Dar noi am apucat când ne-am dus în cost și la Rodos și la cost. Ne-am dat cu coadă de cost. Când am mers la Rodos s-a aterizat. Și acolo s-a dus că am laudat lumea. Am o mică jos să se... Mă dormi ca unul. Vedeți 24 grade? Sperăm că zborul va făcut în numele companiei agențiilor Prestige Tour și Prop Service. Domnul comandant Cornel Manica împreună cu domnul instructor Aurel Răican vă mulțumesc și vă spun la revedere. Băi, ce facem? Și de făcut la telefonul nu mai e? Vai, că mie de verificare ce mi-e frate. Nu, dacă se uită pe alea, ți le aducă direct ție în braț. Dar îți reg, băi, să n-am foarte. Dar toate mă le aruncă. Era super, era așa. Mergeam acolo să-mi iau.